Bună, dragilor, astăzi despre lacul Tăbăcărie. Un lac care a avut o istorie destul de tumultoasă în ultima perioadă, ultimele decade. Ba la primărie, ba la Apele Române, acum la AMPA, malul la primărie. E o premiză bună, fiindcă AMPA înseamnă Agenția Națională de Pescuit și Acvacultură și înseamnă grijă față de cuveta lacului și față de populația de pește, ceea ce înseamnă premizele unei posibile concesiuni spre un operator economic care să se priceapă la gestionarea unui astfel de lac antropizat. Și bineînțeles că malul, ajungând în fine cadastrat la primărie, are toate șansele ca să fie reabilitat. Firește, va mai dura, că toate astea durează și sunt costuri foarte mari, dar lucrurile astea se pot întâmpla. Deci suntem bine, ca de obicei, din punct de vedere al premizelor. În continuare, însă, există foarte, foarte multă mizerie pe malul lacului. Sunt foarte multe ambalaje, în special ambalaje, care ajung pe malul lacului din diferite motive. În primul rând, poate că ar fi bine să se găsească o soluție de plantare a mai multor coșuri de gunoi, a mai multor recipiente în care să se pună gunoiul. Bun. Poate că ar fi bine ca undeva în Constanța o asociație care se ocupă de spații verzi, de lumea asta verde a noastră, să se implice. Iarăși e bine. Interfața între apă și uscat este o interfață care nu e neapărat un litigiu. Însă gunoiul din apă nu-l poate lua primăria, fiindcă nu poate folosi bani publici pe o suprafață care nu e a primăriei. Iar gunoiul din apă nu-l ia AMPA, fiindcă nu este organizată în acest sens, pe de o parte, și pe de altă parte nu provine de la populația piscicolă. Eventual provine de la pescari, care au treabă cu populația piscicolă în sensul recoltării. Dar pescarii sunt membrii acestei comunități, membrii ai comunității orașului Constanța și orașul Constanța trebuie să se ocupe de ei. Până la una alta, Constanța folosește muncitori în folosul comunității pentru a igieniza lacul periodic. Până una alta, asociații din Constanța și au fost asociații, uite, vine campania electorală, cu siguranță o să avem un lac mai curat, un mal mai curat, fiindcă am siguranța că vor începe o campanie și de igienizare a lacului, de aducere în ochii publicului a importanței unui loc curat și a importanței lor care vor să facă acest lucru sau vor să facă ceva pentru Constanța, o Constanță curată.